bună și bine ați venit la un nou videoclip. Eu sunt Elisabeta și astăzi o să facem un alt slime fără lipici. Pentru că celălalt a avut un succes foarte bun și mi-a plăcut. Doar că și multe insulturi, dar nu face nimica. Deci să începem să trecem imediat la ingrediențe, nu să începem. Ok, pentru început veți avea nevoie de un bol, ceva în recipient, de spumă de ras, un gel care l-am luat pe acesta de la FAC, care se găsește și în România, și șampon de la, eu am pe acesta de la Schwarzkopf. Deci să începem. Stați un pic ca să aprind becul. Ok, acum o să pun înăuntru gelul de duș. Așa. Și șamponul. Și amestecăm. Acum luăm spuma de barbă, o agităm. Ups, și punem. Stați un pic ca să închid. Și punem și amestecăm și pe aceasta împreună cu șamponul. Mai punem un pic de gel, bine, un pic mai mult, așa, seamănă cu un marshmallow topit. Între timp ce fac asta, vreau să răspund la câteva comentarii de la videoclipul precedent cu slime-uri. La cel precedent am spus că poți să te speli cu slime-ul ăla pe cap. The lol că am glumit. Deci, frate, nu înțelegi gluma? Sunt unele persoane care mi-au scris: ești handicapată, proastă și așa. Nu știu să vorbești, dar eu v-am spus la început, am făcut un video care se cheamă Un pic din viața mea și acelea 10 și 11 lucruri care nu știți despre mine. Le-am făcut și acolo ziceam de ce nu, adică de ce, nu ziceam de ce nu știu să vorbesc ca lumea română, dar ziceam pentru că eu știu mai multe limbi și de asta mă bâlbâi. Și nu sunt nici handicapată și nici analfabetă și nici nu sunt retardată, cum câțiva mi-au spus. Dar n-are nimic, lăsați că dacă voiați să-mi lăsați aici de desul la acest videoclip comentarii jignitoare, toate o să fie șterse de pe canal și pur și simplu nu se mai poate să le vadă nimeni. Pentru că ce mă interesează pe voi ce fac eu și cum vorbesc eu. Nu vă place, nu vă uitați, pur și simplu, gata. Așa, acum vreau să mai adaug ceva, dar vin imediat. Ok, mi-am lăsat aici ceva. Adică, practic, toate lucrurile care le uzite pentru videouri aici sunt într-o cutie. Stați un pic ca să caut ceva. Ok, am găsit aici niște sclipici și vreau să pun. Ok, cred că am exagerat. Da, nu se vede, cam vede sclipiciul. Acum, știu că nu e Halloween, dar vreau să pun acești dovlecei și acești păianjenei. Sau păianjeni, bă. Eu le zic păianjenei, pentru că pare mai drăguț. Dacă pot să se desfac. Ok, pun câțiva.
Ok. Și acum voi pune și păianjenii. Sau păianjenii, cum zic eu. Au, că super mult. Oh, mă scuzați, îmi scrie cineva. Acum amestecăm acest lucru ciudat. Nu se mai lipește aproape. Uitați-vă și voi ce mișto arată. Ok, mă duc să mă spăl pe mâini și mă pun aici ca lumea să amestece foarte tare. Ok, l-am amestecat și cu mâinile, doar că a venit un fail. Deci, se lipește mai mult decât înainte. Ok, nu facem nimica. M-a dus să-l bag în frigider pentru nu știu câte minute și ne revedem să vedem dacă s-a făcut ceva de aici, dar nu cred. Ok, au trecut 15 minute de când l-am băgat în frigider și am venit un epic fail, nu merge. Am amestecat la el vreo 15 minute și n-a venit nimica. Și am mai și pus o tonă din astea de Halloween. Uitați. Abe. Bă. Acum vorbiți în italiană, da. Ok, deci. Un epic fail. Nasol. Dar nu face nimic, viața mai făcută și din failuri. Deci dacă v-a plăcut failul meu, care poate la voi va fi ceva bun, pentru că i-am pus aici la porcării din astea și am mai pus și cremă, nu mai știu ce am pus. Voi încerca să faceți dacă vreți. Acesta a venit un fail, dar în fine. Acesta a fost tot pentru ziua de azi, am umplut aici totul de melmă din aceasta. Da, asta a fost tot videoclipul. Dacă v-a plăcut, nu dați un like, să vă abonați pentru mai multe videoclipuri. Și noi ne vedem la un alt videoclip. Bye!